Hei, salutare! Suntem în anul 2023, e iarnă, a înghețat afară, 25 a întâia, miercuri, beau un ceai și mă gândeam să transmit un mesaj pentru mine, cel din viitor, sau pentru oamenii care se uită pe acest canal. Vorbesc în română că sunt român, nu știu cum evoluează canalul meu, eu mă țin de treabă și e un parcurs lung, de acum până în 2050 vor fi 27 de ani. O să fie interesant când o să mă uit eu sau ceilalți. Acum e destul de bine, nu am de ce să mă plâng. Am făcut un pic de foc, animalele se joacă afară, în weekend aștept să vină niște oameni să facem un grătar, să stăm un pic, am niște musafiri. Vreau să închid camera de sus deasupra pivniței. Mă simt ok. Mai am câteodată unele anxietăți, gânduri. Aș putea să fac mai multe, dar nu mă pot plânge, sunt ok, îs bine. Singur, nu am pe nimeni. Exersez încă cu camera pentru a face câte un interviu așa. Văd că îmi place să fiu și singur când vorbesc cu camera. Cred că m-ar deranja dacă ar fi oameni în jurul meu, că e ceva foarte intim pentru mine să vorbesc așa în fața camerei și cu siguranță dacă ar fi cineva în preajma mea, n-aș putea să fiu același. Și mă pot folosi de aceste zile, aceste momente de singurătate să pot să mă cunosc mai bine, să fiu cu mine, să muncesc, să scriu, iar îmi place foarte mult să scriu. Nu știam că am o latură a mea pe care nu am explorat-o deloc, scrisul. Și scriu în două caiete. Unul e jurnal așa, ce-mi vine să scriu, și celălalt e drumul meu spre subsidiaritate, fiind cartea. Am scris 100 și ceva de pagini, nu știu dacă se publică vreodată, nu știu dacă o să fie ok, nu știu dacă o să-mi placă. N-am dat-o la nimeni să citească încă pentru că nu-i gata. Dar aș vrea să pun osul la treabă, să fac o carte care ar atrage lumea, care să fie jurnal în fiecare zi, dar să atragă într-un sens, să te prindă când începi să citești, să te prindă, să te inspire, să te prindă cartea, să te inspire să faci ceva fain cu viața ta, să evoluezi sau să te gândești, să încerci să faci o fermă sustenabilă sau să faci o grădină, de ce nu? Eu tot vorbesc de sustenabilitate și de ferme pentru că asta vreau să fac. Cumva mă gândesc la generații următoarele de oameni, mă gândesc la mine dacă o să mor, ce aduc valoare în plus societății. Într-adevăr, nici ferma asta nu e cine știe ce, dar pentru că pot să expun, pot să vorbesc, pot să arăt, pot să muncesc mai mult ca să dau un exemplu că se poate și alt stil de viață decât ăla la oraș. Mă puneam pe mine în situația, pentru că ar trebui să mă compar și mă compar foarte bine cu mine. Adică dacă eu acum eram la oraș, aveam un job și aveam bani, nu cred că eram atât de, atât de satisfăcut de ceea ce fac la oraș. Aici e mult mai deep, mult mai legat cu natura. Ieri am ascultat un podcast de fizică cuantică care
se aplică tare mult în natura așa de viață, să mă descoper pe mine, să descoper natura, să descoper animalele, stilul ăsta de viață, să mă folosesc de tehnologie. Asta mă apropie mult mai tare de fizică, de fizica cuantică, să studiez mai mult, să am timp pentru chestiile astea. Stilul ăsta de viață mă ajută. Deci stilul ăsta de viață mă ajută să fac foarte multe chestii inovative. Nici o treabă cu inovația, că nu inovez nimic aici, dar aș vrea să fac ceva chestii faine și am zis că am timp, știi? Nu știu dacă din păcate, din fericire, nu știu, din fericire în niciun caz. Dar nici din păcate nu. Asta e viața, nu am ce să-i fac. Că nu am o fată lângă mine care să facem o familie, niște copii, mi-ar place tare mult. Dar nu fac griji, că n-are rost să mă stresez, că nu am ce să fac. Nu pot să fug nu că nu pot să fug, niciodată n-am fugit așa după fete și niciuna nu o să vină la mine, știi ce zic? Eu trebuie să fac pasul ăla. În fine, sunt niște chestii care nu aș vrea neapărat să le discut. M-am lăsat de alcool și în ultima vreme, adică din octombrie anul trecut, deci octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, 4 luni și mă bucur enorm de mult. E printre cele mai bune realizări ale mele, pe lângă aia de țigări, că am mai ieșit cu oamenii și am aflat că și alții s-au lăsat de țigări și mă bucur foarte mult, e foarte, foarte, foarte sănătos și foarte bine să te lași de țigări sau de alcool sau de vicii, să fii tu cu tine. Eu nu-ți transmit ție neapărat, dar vorbesc așa, în general. Mie, cel puțin pe mine, m-a ajutat enorm de mult să mă pot adică m-a ajutat foarte mult să mă dezvolt ca și persoană, dacă m-am lăsat de aceste vicii și să fiu mult mai conectat cu mine însumi. Cu mine însumi cred că e eronat cumva. Stau mai mult în liniște, eu cu gândurile mele într-un fel. Nu știu, nu vreau să fiu nici prea ambițios, dar nici nu vreau să las lucrurile să nu decurgă pe cum ar trebui, cum e aici la fermă. Sunt foarte multe de făcut și trebuie să fiu un pic ambițios, trebuie să trag un pic de mine, să meargă bine, știi ce zic. Oricum, foarte interesant mesajul care transmit acum, care o să ajungă în 2050. Așa o să programez pentru 2050. Și atunci o să fie tot un prezent. Deci, un prezent mai îndepărtat, să zic așa. Viitorul e aici, deci cred că pentru mine, dacă trăiesc în momentele alea, o să fie pac. Să zic, zici că ieri am fost. Zici că ieri a fost ziua în care filmez acum. O să fie tare interesant și pentru mine, poate și pentru voi, nu știu, cei care mă urmăresc. Dacă o să mai fac YouTube, nu știu. Dacă o să mai trăiesc, sau în ferește, poate nu o să mai trăiesc. Nu că mi-e frică, doar aia e. Cred că moartea e așa, subitii se întâmplă repede. Nu? Și dacă aș fi bolnav, cred că aș găsi ceva să mă facă să trăiesc prezentul. Nu pot să zic că fug după suferință, fug de suferință sau fug de durere. Cred că până la urmă tot ceva o să mă doară în viitor sau poate să am o boală sau ceva ce mă lovesc, Doamne ferește, nu știu ce se întâmplă, dar nu mi-e frică, nu cred că mi-e frică. Adică nu mă pot gândi acum pentru viitor. Acum trăiesc în prezent, mă simt foarte bine, sunt foarte sănătos, îmi simt corpul foarte sănătos, mănânc sănătos, am grijă de mine, fără să mă doară ceva. Beau un ceai, uite, beau moare, aici e moare, nu știu dacă ați văzut în clip. Beau moare, mănânc usturoi, fructe, legume,
mă mențin. Pot să zic că mă mențin bine. Trăiesc în natură. Mintea încerc să mi-o țin sănătoasă, în parametri normali. Deci nu am de ce să-mi fie frică. Și cred că mă împac mult mai bine cu singurătatea de când am auzit vorbele și vorbele, dar și trăirile mele din trecut, care am avut experiență cu oameni când am trăit printre ei și m-am simțit mai singur decât acum singur. Și când am nevoie de oameni, eu mă duc la ei fără să am o așteptare din partea lor, că mi oferă ei ceva. Nu, mă duc că efectiv mă simt conectat cu mine și conectarea cu alți oameni după aceste momente de singurătate o să fie mult mai deep. O să fie conexiunea mult mai tare și mult mai, cum să zic eu, mult mai cu substanță, mult mai, știi, nu știu cum să zic. Și cu ciobanul, dacă mă întâlnesc cu la oi, e o conexiune, pentru că și ăla e om și eu sunt om. Și mă leagă de oameni acele legături adânci care ne unesc foarte mult ca și oameni. Și tot timpul mă gândesc la asta și cu cât stau mai singur și văd animalele din jurul meu, iubesc animalele, iubesc natura. Dar când sunt singur cu ele, apreciez mult mai tare omul. Pentru că și eu sunt om și văd nevoile mele în timp ce decurge timpul. Adică experiența din timp. Cred că asta mă face, nu știu. Cam asta e în general. Sunt tare curios ce o să fie în viitor. Da. Încerc din răzputeri să duc ferma asta la next level-uri cu sustenabilitate, să fie abundență de mâncare. Cred că în 2050 cam garantez că pe ferma asta, aici în Șard, o să fie abundență de mâncare. Da. Asta depinde cu clima, că clima un pic e schimbătoare și nu știu ce o să fie atunci. Dar da, ce vreau să transmit e pace, liniște și bucurie în sufletele voastre. Să fiți liniștiți, să nu vă fie frică și, ce să vă zic, toate cele bune vă doresc. Un 2050 cât mai productiv și cât mai sănătos.